Salutare și bine ați venit la un nou video. Astăzi acesta va fi mult mai scurt ca de obicei. Vă voi învăța să faceți o dronă în acest joc. Dacă n-ați văzut până acum jocul, puteți să intrați să vă uitați la el la primul videoclip cu acest joc. Deci, cum v-am zis, facem o dronă. Prima dată, trebuie să luăm un rezervor din ăsta de un pătrățel. Vedeți că aici pe jocul ăsta l-a construit, e ca chestie de matematică. Și sunt diferite pătrățele mici, după cum vedeți acolo, și pătrățele mai mari. No, trebuie să luați primul din asta pe care îl vedeți, să fie de mărimea unui pătrățel mare. De înălțimea, mai bine zis. După aceasta, apăsați pe el și apoi apăsați acolo sus, intrați la Other și luați acesta. După care, puneți acesta aici și apăsați și pe el. Iar după aia, veniți înapoi aici și apăsați la structural. Aici luați câte una din asta și o puneți cum am pus-o eu acum, mai jos. Apăsați și pe ele două. După aceasta, următoarea chestie, trebuie să intrați la Other și luați panourile astea. Asta o să fie pe post de elice. Nu o să ne folosească ca să zboare, dar o să arate mișto. După aia, apăsați undeva pe ecran ca să nu mai controlăm partea aia de sus. Iar după aia, apăsați pe una dintre astea și învârtiți-o de câteva ori, ca partea cea mai lungă să se afle în sus și la cealaltă. După ce ați gătat, asta nu o puneți așa, ci o puneți mai așa puțin. Și aici la fel. După aceasta, următoarea chestie, va trebui să luați 3 din astea. După care apăsați pe ele și le întoarceți cu susul în jos. După care va trebui să apăsați acolo mai sus și aici apăsați pe Move Rocket. După care dezactivați Move Rocket efectul ăsta pe minele astea. Iar după asta punem una așa și apăsăm pe amândouă. După aia și pe celălalt băgăm în mijloc, între ele. Și apăsăm și pe ea și mișcăm toată racheta. Ok, acum s-a mișcat aia, dar nu-i problemă, o luăm înapoi, o băgăm aici și apăsăm și pe asta. După care băgăm înapoi la Basics și luăm motorul cel mai mic. Nu ăsta, ci ăsta. Penultimul cel mai puțin bun motor. Ăsta fără dungi. Și punem aici și îl băgăm fix între. După care îl apăsăm pe el și învârtim și ăsta. Să știți că chestiile astea de jos pe care le-am pus noi acum o să explodeze. Dar nu știu de ce la diferite tutorialuri nu explodează rezervoarele dacă stau în fața motoarelor. Habar n-am. După ce ați pus ăla acolo, motorul, ultima parte trebuie să băgați înapoi la Other și luați nu din astea, ci două piciorange din astea, Da, după care apăsați pe ele și pe asta le întoarceți așa și pe celelalte le întoarceți cum să le întoarcem? Stați să mă gândesc aici. Da, așa. Să fie așa fiecare. După care, băgați înapoi la Move Rocket și apăsați pe picioarele astea. După care le luați și le băgați, uite, așa. După care apăsați pe motorul ăsta și mișcați toată racheta. Luăm și celălalt picior. Apăsăm și pe el. Mișcăm racheta și intrăm și ăsta. Și gata. Acum, nu uitați că dacă intrați aici, trebuie să apăsați pe Save Blueprint. Dacă vreți să-l salvați, puneți nume și gata. Ok, după aceasta, acum am gătat. O să băgăm launch și e super șmecher invenția asta.
așteptăm puțin să... Era ceva rachetă aici care a explodat. Ok, nu contează. Acum, veniți aici, ridicați puterea. Sau, dacă n-ați văzut, dacă nu știți ce vă spun, băgați la primul videoclip. Și acum apăsați pe chestiile astea de jos. Pe chestia de mijloc de aici. Apăsați acolo. Și acolo scrie Engine On. Băgați la 100% și... V-am spus că alea o să explodeze, dar nu știu. Poate o versiune mai nouă și versiunea asta nouă face să explodeze, nu știu, da. Da, și e foarte șmecher. Hai să vedem. Pur și simplu, merge atât de fain și zboară atât de frumos. Mai am rachete. M-am făcut mai multe rachete. Mi-am făcut și un avion și o rachetă mult mai șmecheră am mai construit. Numai că nu știu de ce nu merg cum ar trebui. Ok. Dacă vreți să vă distrați cu drona asta, puteți să faceți cum v-am spus eu și o să aveți. Nu, și până aici am fost eu. Sunt Alfex și ne revedem data viitoare. Pa, pa!